Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou vlog marca Life in Slow Motion. Neața! Suntem în portul din Cădăchioi. Monica doar ce și-a cumpărat un simit, pentru că așa începe orice zi de filmare, cu un simit. Să filmăm mai rar ca să nu pui pe tine prea mult. Și astăzi o să luăm un vapor să mergem în Beşiktaş, pentru că vrem să ajungem în Ortaköy, unde se mănâncă cartofi umpluți. Așa că noi vom vedea din Ortaköy, unde o să căutăm un cumpir. Stați aproape. Stați aproape! Am ieșit de la stația Beşiktaş, ne-am dat jos din vapor și înainte să mergem spre Ortaköy am luat-o puțin în sens invers, să vedem care e situația la Dolmabahce. Bulevardul ăsta pe care suntem leagă cartierul Galata, trece prin Beşiktaş și leagă de Ortaköy, iar apoi merge spre Bebek și Sarıyer. E un bulevard destul de aglomerat, cu foarte mult trafic. Dacă vreți să vizitați Palatul Dolmabahce, vă recomandăm să veniți cât mai devreme de dimineață și în timpul săptămânii, pentru că de-a lungul zilei se aglomerează extrem de tare și o să stați foarte mult la coadă. Dolmabahce este cel mai mare palat din Turcia și a fost construit către finalul Imperiului Otoman. Acesta a fost construit de o familie de arhitecți pe nume Balian. Undeva la 1700, niște zidari armeni au devenit constructorii și arhitecții Imperiului și meseria asta s-a transmis din tată în fiu. Iar înainte ca acest palat să fie construit, parte din această familie, la sfârșitul anilor 1800, a fost educată în Franța. De acolo și influențele europene, neoclasice și baroc ale acestui palat, dar bineînțeles și dorința sultanului de atunci de a se muta din Topkapı într-un palat nou care avea influențe europene și care era la standarde europene. Palatul a costat extrem de mult și a fost nevoie ca Imperiul Otoman să se îndatoreze și să mărească taxele către populație, lucru care a dus într-un final la ruinarea Imperiului. Merită să vizitați palatul, mai ales pentru că are o colecție foarte frumoasă de picturi și pentru a vă bea cafeaua într-o oranjerie foarte frumoasă din curtea palatului. Palatul este foarte mare, este interesant, dar pentru cineva care a văzut foarte multe palate europene s-ar putea să nu vi se pare extrem de unic, sau pentru că mare parte este o copie, ceea ce și-au dorit ei era să copieze palatele regale din Europa și asta au și făcut. În orice caz vă recomandăm să îl vizitați, mai ales pentru picturile care se află în muzeul de picturi care este în partea din spate a palatului. După ce când veți intra, o să trească să cumpărați un bilet pentru palat și unul special pentru picturi, dar merită să vizitați. Dacă vizitați palatul, merită să vizitați și colecția de picturi. Acest bulevard pe care mergem acum face legătura între cartierul Beşiktaş și Ortaköy, unde merge, însă se întinde pe toată coasta Bosforului. Este foarte plăcut să vă plimbați, mai ales pentru că a fost restaurat. Cred că restaurarea s-a terminat anul acesta. Și dacă nu vreți să faceți o plimbare, puteți lua un autobuz din Beşiktaş și vă lasă în piața Ortaköy.
Am ajuns și în dreptul lui Cirahan Palace. Aceasta a fost reședința unuia dintre ultimii sultani ai Imperiului Otoman. A fost construită în 1870. A fost folosită și ca parlament pentru Imperiul Otoman până în 1910 când a ars. Iar în prezent este parte din lanțul Kempinski de hoteluri, este un hotel de lux. Cei de la Kempinski au cumpărat-o și au recondiționat-o în 1980. În 2019, când am venit pentru prima dată în Istanbul în concediu, cum ai zis? Am spus că nu înțeleg oamenii care vin în Istanbul și ce le place la orașul ăsta și că nu o să mai calc în viața mea. Și ne cazasem aici, în Ortaköy. Da. Și acum, după 6 luni, după 6 luni de locuit în Istanbul, după ce ne-am mutat în Istanbul, unde mergem noi? Să filmăm vlog în Ortaköy. Să mâncăm cumpir. Atunci n-am mâncat, că ne-a fost frică. Ne ia foamea ușor, ușor și ce ne luăm? Cumpir. Hai să vedem, că am ajuns la locul cu pricina. Cred că la stânga cel mai bine, la Tarabe. Avem cumpir în dreapta, cumpir în stânga, cumpir în față. Cu ce îl iei? Cu măsăr? Măsăr, măsăr? Măsăr, zeitin. Zeitin? Maionez? Bagi maionez? Bag. A? Bagi maionez? Bag, nu bag eu maionez. Ce brățări, să-mi iau și o brățară de... Din asta, din funii. Uite, acum ne apropiem de zona cu cumpir și sunt foarte multe tarabe și standuri care vând numai cumpir. Uite, astea sunt. Merhaba! Merhaba. Hai să luăm de la nene. Hai să luăm, hai. Hai, fă tu. Bir kumpir lütfen. Evet. Deci ai băgat brânză. Da. Çok az Türkçe biliyorum. Romanyalıyız. Bine, bine. Bine. A băgat sare, 1 kg de sare. Să ne dea și 2 pe plață. Abi kumpir yer misin? Güzel bir şey hazırlarız. Merhabalar biri. Uite, vezi? Eu am citit că baza Îmi face este... piure. Da, Îmi face piure acum pe loc, nu? da. Baza și indicat ar fi să luați unt și cașcaval sau brânză, după care să adăugați maxim 4 sau 5 ingrediente, pentru că altfel după nu o să mai simțiți gustul cartofului. Maxim 4-5 ingrediente. Da, maxim 4. Și noi ce adăugăm? Cârnaciori din aia nu adăugăm. Porumb, Măsăr, măsline, zeitin, zeitin, Da, patata bibi. sucuk, ai băgat și cârnăcioara? Cred că ajunge. Merhabalar biri. Nu știu dacă o să ne placă mult prea... Și? ve başka bir Vrei castraveți? Nu. Salată Tamam. băf? Bai salată băf? bu kadar. Hayır istemiyoruz. Teşekkür ederiz. Hai că parcă mi se face poftă. Mie nu prea pare cam carcalete. Çok teşekkür Și ederiz. bani trebuie să dai, știi? Da. Că costă. Ține puțin asta. Borcunuz ne kadar? 60.
e? 60. Teşekkür ederiz. İyi günler, kolay gelsin. Teşekkürler. Hai, degustă direct aici, în direct, să vedem. Stai așa, oprește-te. Nici nu știu cum să fac, să iau din toate. Băi, e super bun. Da? Nu pare. Eu când eram mică mâncam cartofi prăjiți cu parizer și e foarte similar. Nu, e foarte bun. Cred că e foarte bun și simplu, adică dacă e doar... Ai văzut așa când se termină revelionul și se aruncă tot așa într-o sacoșă? Salată băf, Nu, chiar e, bine, salata... măslinele și cu platouașul de mezeluri, se pun toate la un loc așa și le dai la câine. E bun? Da, e bun. Ți-am zis, e foarte bun cartoful în sine, cartoful cu unt și cu cașcaval e foarte Piureu. bun. Da. Să știi că chiar e... Acum cred că depinde foarte mult ce-ți pui în el, dar și cu cârnăciorul ăsta așa chiar e treabă. Poți să zici șaldul ăsta, mănâncă. Căutăm un loc să mâncăm cu un pir și toată lumea stă pe margine aici și mănâncă același lucru, cartof umplut. Hai că s-a eliberat un loc. Hai că s-a ocupat. Hai să vedem Mi-a dacă venit ție îți rândul place. să încerc și eu Că ai râs destul de mine. crembuș cu salată băf. Poftim? Bă, prima înghițitură a fost doar salată băf cu crembuș. Ce are gust de salată băf cu crembuș? Hai mă, ia cartof și zic cum e. Mamă, cartoful cred că o fi bun, da. E bun, nu? Da, cartoful e bun, cu măsline. Am greșit noi, că am Și luat cu eu porumb. salată băf, m-am lăsat coruptă, dar... Cred că merge doar cu măsline, cu porumb și cu crembuș, cel mai bine. Când face piureul ăla prima dată, îl face și cu, nu numai cu unt, îl face și cu cașcaval. Da, Bă, e bun, dacă știi să-ți alegi doar câteva ingrediente peste, e bun. Dar noi l-am făcut cam carcalete. nu mi se pare. Adică, bine, doar salata aia băf, poți să o dai la o parte, dar în rest nu are... Sâmburi de măsline ai cerut tu? Da, topping. Deci a fost 20 de lei. A fost 20 de lei, nu? Cam așa. Da. Despre 10 lei. Dar mie mi se pare că te saturi dintr-un de ăsta. Se face și rău. Hai, la revedere! Moscheea din Ortaköy este una dintre cele mai faimoase moschei din Istanbul, pentru că este foarte vizibilă de pe Bosfor. Ea este și una dintre cele mai faimoase moschei construite în perioada de final a Imperiului Otoman. A fost construită și proiectată de aceiași arhitecți și a fost construită în aceeași perioadă cu Palatul Dolmabahce și cu Palatul Ciran. Ce este foarte interesant pentru noi este că această moschee a fost construită pe ruinele reședinței lui Dimitrie Cantemir, care la vârsta de 14 ani a fost nevoit să vină în Istanbul și a stat aici ca gaj timp de 12 ani înainte de a deveni voievod în Moldova.
majoritatea cartierelor din Istanbul, Ortaköy a găzduit de-a lungul timpului nenumărate etnii. Printre acestea se numără grecii, musulmanii, armenii și evreii. În secolul XVI, sultanul otoman Suleiman Magicul i-a îndemnat pe turci în acea perioadă să se mute în acest cartier și să locuiască aici. Deși în prezent în această zonă majoritar sunt musulmani, veți întâlni în continuare biserici creștine și sinagogi. Una dintre clădirile mele favorite din Istanbul se află în spatele meu. Se numește Esma Yalisi. Ea a fost construită în 1800 și cadou de nuntă pentru una dintre fiicele sultanului. A fost una dintre cele mai frumoase și mai decorate case din perioada Imperiului Otoman, dar a ars și a fost distrus aproape complet într-un incendiu. Iar în anii 90, un grup hotelier a cumpărat-o și a recondiționat-o și au păstrat structura de cărămidă și au format o clădire de sticlă la interior, care acum este folosită ca o sală de evenimente. Majoritatea cartierelor din Istanbul au fost la un moment dat mici așezări, mici sate, de aici și denumirea acestui cartier, Ortaköy, care în traducere liberă înseamnă satul din mijloc. Probabil a dobândit această denumire datorită faptului că era satul dintre două așezări mai mari. Pe lângă Cumpir, acest cartier este cunoscut și pentru vederea pe care o are asupra Bosforului. De aici și faptul că acest cartier este împânzit de cafenele și restaurante, atât de-a lungul Bosforului cât și de pe colină, care mai de care lăudându-se cu o vedere și o panoramă mai frumoasă. Prima dată când am venit în Istanbul, noi ne-am cazat aici în Ortaköy la, cred că, un minut de piață, da, peste drum. Și nu știam exact cum stă treaba cu chemarea la rugăciune în Istanbul, că se face regulat. În fiecare dimineață, la 5, se auzea moscheea aceasta. Acum este foarte relaxant și ne place foarte mult și se creează așa o atmosferă pe care o apreciem. Așa atunci îmi plăcea. Mie mi se pare foarte interesant. Mie nu, când mă trezea la 5 dimineața. Mi se pare deloc interesant. Așa că puteți să aveți în vedere când vă alegeți locația, că pe la ora 5 dimineața o să se aude chemarea la rugăciune. Cam asta a fost plimbarea noastră de duminică prin Ortaköy. Am încercat Cumpirul pentru prima dată. Vă pot recomanda să-l încercați, dar să nu puneți prea multe ingrediente. Pentru că dacă puneți multe ingrediente, se face carcalete și după vi se face rău. De asemenea, dacă vizitați Dolma Bakceu, să știți că este o idee bună să veniți până aici să faceți o plimbare de aproximativ 20-25 de minute și să încercați Cumpir aici, pentru că și zona aceasta este foarte frumoasă și aveți ce face în acest cartier. De asemenea, dacă v-a plăcut acest video, vă rugăm să ne dați like și subscribe dacă n-ați făcut-o deja, abonându-vă la canalul nostru. Ne ajutați să creștem această comunitate și de asemenea puteți primi notificări de fiecare dată când postăm un video, un vlog nou. Ne vedem data viitoare! Share masiv! Ciao! În fiecare zi de filmare nu există să nu se alească un simit sau ceva, o boacea, un chec. O ce, mă? Boacea. Ce, mă? Acma. Acma, boacea. Se vede că nu mănânci tu. Uite, ia de la nene aici, aude ce calci. Vrei tu unul? Nu. Raba. La regim. Bir simit olsan? Sinagoga din Ortaköy, aveți nevoie de permisiune de la rabin. Nu, rabin. Băi, nu. Și cam asta a fost ziua de azi.
Da, Ne-am gata. descurcat. Ne-am descurcat super. Hai.